Serios, dragilor, a venit în sfârșit vara și s-au deschis terasele. Poate știți, poate nu știți, sunt din Sibiu. Și astăzi vreau să vă invit la o plimbare prin oraș și să vă fac cunoscut cumva un top 10 al teraselor pe care eu le frecventez cu plăcere vara în orașul meu. Pentru cei care nu mă cunoașteți, sunt Mihai și astăzi vă voi fi ghid în orașul Sibiu, în orașul meu natal, la cele 10 terase top 10 întocmite de mine, dacă cumva ajungeți în oraș să știți unde să puteți bea sau mânca ceva. Cele mai consacrate zone de terase dacă vii ca turist în Sibiu este pietonala de pe Nicolae Bălcescu, unde sunt numai terase, Piața Mare, invariabil toată lumea ajunge acolo, punctul 0, Roată sunt doar terase, Piața Mică, treci pe sub turnul Sfatului și este Piața Mică cu terase, Roate acolo sau cam eliminat mașinile și mai este Piața Huet, care și aia a devenit pietonală de un an și ceva și nu mai sunt mașini și este foarte frumos în decursul serii mai ales. Deci cam astea sunt zonele consacrate, astea 4 de aici. Dar eu vă scot cumva puțin din zona asta și vă arăt un pic care sunt terasele pe care le frecventez eu ca și locuitor din Sibiu. Și să trecem la treabă. Topul ăsta este un top personal și vi-l prezint cumva în ordinea numerelor de pe tricou, ca la fotbal. Adică plec de acasă și o să fac un traseu și o să vă trec pe la toate cele 10 terase plus un bonus, cum am spus. Deci prima terasă din topul meu este terasa de la Joy Me. Este foarte fain ca au și restaurant înăuntru, dar acum vorbim doar de terase. Este foarte aproape de mine, cumva ne simțim de-al casei acolo pentru că ajungem foarte repede. Time flies, but where does it go? By your side, I don't need to know. If you're mine, don't care what tomorrow holds. Just live in the moment with me, 'cause honey, you and I got all that we need. Plus că pe durata verii au și concerte în spate pe terasă. Chiar am fost acum recent la direcția 5. A doua terasă din topul meu este terasa la Grădina. Deci am plecat de la Joy Me, am mers pe lângă Parcul Subarin și am ajuns pe Victoriei la terasa la Grădina. O terasă foarte mare, faină, terasată, mâncare bună și un cadru destul de intim și de plăcut acolo. Terasa numărul 3 din topul meu este la Cotton. Plecăm de la Grădina, mergem pe Victorie spre centru și prima stradă la stânga este Rațiu și acolo este Cotton. Cotton este terasa unui restaurant, este trattoria acolo, dar înăuntru s-a renovat complet terasa. Este din punctul meu de vedere cea mai cosmopolită, lume tânără, frumoasă, seara, doar cam cu rezervare se merge acolo, dar muzică bună și cocktailuri super ok. Stay up all night and sleeping in. You make my heart feel young again. Young again. Young again. Young again. Young again. Grow old and... De la Cotton plecăm spre centru și putem să facem o mică plimbare pe lângă zidul cetății și se intră pe la ultima intrare în zidul cetății și ajungem la Pardon Cafe. Este situată cumva pe cea mai frumoasă stradă din Sibiu, strada cetății, cel puțin așa scrie pe pancardă. Poți să ai cumva șansa ca pe perioada verii să fie anumite activități culinare și chiar să se gătească live acolo la terasa respectivă. Shape of all the memories that we've made. All the good times keep on coming. The good times keep on coming. We can't stop the clock from circling. And I know this love will never end. We'll get back all the time we spent. Plecăm de la Pardon Cafe, intrăm în Piața Mare, o lăsăm în pace pentru că acolo cunoaștem deja terasele, sunt consacrate și trecem prin Piața Huet spre Biserica Evanghelică, unde ajungem la o cafenea super de suflet, cafeneaua Vien Cafe. Terasa poate fi considerată în curtea liceului Bruckenthal sau în curtea bisericii. Chiar am un prieten care a spus că este singura terasă care a văzut în curtea bisericii. Ce este foarte fain la Sfințit, se vede frumos orașul vechi. Și acolo ne încântă prietenul nostru olandezul la pian cam în fiecare seară. Seara căsătoriei. Poți ieșim în fiecare seară.
Terasa numărul 6 pentru mine este terasa de la atriu. Într-adevăr este la intrarea în Piața Mică sau la capătul podului Minciunilor. Acolo, la atriu, nu este o terasă mare, dar este o terasă foarte frumoasă. Este un pic cam turistică, din punctul de vedere un pic obositoare, dar au muzică live la pian și se poate întâmpla ca din când în când să aducă câte un invitat să cânte muzică live. Sunday morning, stay up all night and sleeping in. You make my heart feel young again. Young again. Young again. Young again. Terasa numărul 7, coborâm de la podul Minciunilor pe lângă Biserica Evanghelică, coborâm scările și ajungem cumva pe strada aia, este un pasaj acolo de la pasajul scărilor și sunt mai multe terase. Eu am spus terasa numărul 7, de fapt aici sunt două foarte apropiate și le-am pus cumva la pachet, este cea de la Butoiul de Aur, foarte, foarte frumoasă seara. Terasa de la pasaj, unde au o bucătărie foarte bună. La oricare din ele eu nu am dat greș de câte ori am fost cel puțin în ultima perioadă. Deci le recomand pe amândouă, fiind acolo poți să nu găsești loc la una și să iei pe cealaltă și este cumva foarte frumos că ai o vizibilitate frumoasă asupra la Biserica Evanghelică, cel puțin seara la Sfințit este foarte frumos luminat. De la pasajul al scărilor se poate coborî către Teatru Gong și imediat la dreapta sau se poate merge pe lângă pasaj la stânga și să ajunge în același loc care se cheamă terasa restaurantului Max. A fost teatru, acum este Max by Piazzetta. Acolo este cumva cea mai frumoasă terasă pentru mine în apropierea centrului. Can't stop the clock from circling, but I know this love will never end. We'll get back all the time we spend. We can't stop the clock from circling, and I know this love will never end. We'll get back all the time we spend. You make my heart feel like. De la Max by Piazzetta poți să ieși cumva în Târgu Peștelui și mergi pe 9 mai, pe strada 9 mai și chiar la intersecție care urcă spre podul Minciunilor, acolo este terasa la cuptor. Este foarte aproape de centru, dar este o terasă retrasă, într-o curte la fel privată, cu câteva mese acolo, o atmosferă intimă și mâncarea bună, departe cumva de partea asta turistică, dar foarte aproape de oraș. I scream on Sunday morning, stay up all night and sleeping in. You make my heart feel young again. Young again. Terasa numărul 10 din topul meu și ultima este Max The Original. Este o poveste mai lungă, Max pleacă și lasă locul gol și se redeschide Max The Original. Este declarată terasa numărul 1 în 2020. La fel o curte privată acolo, foarte intimă atmosfera, mâncarea bună și tot foarte aproape de centru, dar departe de zona și de fluxul turistic. Young again. Dragii mei, cam astea au fost cele 10 terase pe care am vrut să vi le prezint, pe care le frecventez eu cu familia mea, cu prietenii mei și am și un bonus pentru voi, why not? Sau de ce nu? Why not este chiar numele la o mică, eu spun mică cârciumă, un mic bar de degustare de vinuri. Este în intrarea cumva la Târgul Vinului. Aici ai oportunitatea să degusti un vin de calitate. Farmecul la locul ăsta este că tu poți să intri în magazin, poți să cumperi un vin, să legi și să-l servești acasă, pentru că o să găsești vinuri deosebite aici. Dar cel mai frumos pentru mine este că poți să-ți alegi un vin din raft, la preț de raft, tu poți să stai afară și să servești vinul într-un cadru mai intim sau cu niște prieteni. Dragii mei, cam astea au fost terasele și bonusul pe care am să vi-l prezint.
Dacă v-a plăcut, dați-mi și mie un like. Dacă aveți un comentariu, dacă am omis vreo terasă sau dacă vă place altă terasă mai mult decât ce v-am prezentat, lăsați-mi și mie un comentariu să văd care este părerea voastră și nu uitați să vă abonați, că o să vă țin la curent și cu alte locații faine pe cursul verii. Zile minunate și Doamne ajută-vă! Ceau, pa!